Doamnelor și domnilor, bună seara și bun găsit la știri. Ce ai făcut în ultimii 6 ani? Te-ai amuzat, te-ai minunat, ai îndurat, te-ai revoltat, ai protestat, te-ai resemnat, ai explodat, ai disperat, ai rezistat. Povestea rezistenței noastre, povestea rezistenței tale pe 26 iunie, când aniversăm 6 ani de existență prin rezistență. Încă de la primele ore ale dimineții, jurnaliștii Antenei 3 îți vor prezenta povești neștiute ale ultimilor ani. De la 18:45, Gabriela Vânceanu Firea și Mihai Gâdea, alături de toți jurnaliștii Antenei 3, îți vor spune cele mai impresionante povești ale rezistenței românilor de acasă, dar și ale milioanelor de români din toate colțurile lumii care rezistă departe de țară. De la 20, Dana Grecu și Mircea Badea îți vor prezenta jurnalul principal al zilei, pentru ca de la ora 21 să afli când și dacă românii își vor primi țara înapoi. Existăm pentru că rezistăm. Duminică 26 iunie la Antena 3.